asculta pe ceilalți invitați și apoi vom încerca să auzim cât mai mulți dintre contributoarele la volum. Doamna Andreea Paul, vă rog. Mulțumesc foarte mult! Vă mulțumesc foarte mult, pentru că într-o zi atât de importantă ca cea de duminică, ziua noastră liberă și ziua votului, ați ales cu toții nu doar să votați, ci și să vă alăturați acestei promoții, unei cărți de suflet care era firesc să apară. Este un gest de sănătate economică. Era un pas esențial în biblioteca antreprenorială care nu a ținut pasul cu evoluția mediului românesc de afaceri și cu dinamica economică a doamnelor de data aceasta. Pentru că de domn se vorbește mult, se vorbește mult prea mult și incredibil de puțin despre succesele de gen feminin. Era timpul așadar ca după apariția volumului Forța Politică a Femeilor să mă dezbrac de costumul de politician, să nu mă mai simt încorsetată în percepția publică de acest lucru, de a fi politician și astăzi să fiu un biet simplu votant, dar o coordonatoare a unui volum. Forța economică a femeilor. Chemarea este simplă. Fii și tu o forță economică. Cuvântul cheie care domină mărturiile pe care le-am adunat în acest mănunchi, în acest volum, să știți că este munca. Al doilea, care îi urmează imediat, este succesul și al treilea, foarte repede, visul. De peste 100 de ori se repetă cele trei cuvinte. Și apoi apare echipa, planul și așa mai departe, familia, copii, dar munca este cel care domină în percepția și în mărturisirile doamnelor. Volumul este structurat în trei părți. În prima parte am căutat istoricul business-ului românesc. Nu o să vă surprindă dacă vă spun că el este recent, mai puțin de 100 de ani. Dar germeni ale antreprenoriatului feminin românesc găsim chiar și cu 3-4 secole în urmă. Vă las să le descoperiți și dumneavoastră. În partea a doua a volumului discut despre emergența clasei sociale antreprenoriale feminine. Atunci când femeile progresează și națiunile progresează. Există elemente de analiză macroeconomică proaspete, noi, cifre asupra cărora nimeni nu a zăbovit în ultimul sfert de veac. Și am să vă dezvălui doar una dintre ele, pentru că deși ador limbajul cifrelor, nu vreau să vă încarc astăzi prea mult cu ele. Nimeni nu a estimat care este contribuția femeilor la produsul intern brut al României. Facem o astfel de primă estimare și cifra se ridică în jur la 42% din produsul intern brut. Dacă noi am înțelege că există un motor nou de creștere economică, căruia trebuie să-i dăm aripi, atunci acesta este și e legat de economia de gen, de diminuarea discriminării de gen în toate sferele economice. Am să închid intervenția mea lăsându-vă să descoperiți în integralitate acest volum, dezvăluindu-vă prima filă și ultimul gând al acestui volum. Cartea se deschide cu o întrebare pe care am adresat-o unei tinere. Ce înseamnă o afacere? Deschide Sandra, de 5 ani, cu răspunsul ei acest volum. Când mai mulți oameni se împrietenesc și spun o poveste. Vă invit să descoperiți voi înșivă aceste mărturisiri și cu gândul că în România mai e nevoie rapid de 1 milion de noi locuri de muncă, cu cel puțin 1000 de euro salariu fiecare, să vă spun mult succes! Dați aripi viselor voastre antreprenoriale și nu ezitați să fiți și voi o forță economică. În partea mea am ales 10 exemple ale unor state care au reușit să impulsioneze antreprenoriatul feminin și dintre acestea vă dau scurt câteva exemple. Finlanda are o asociație a femeilor antreprenori încă din 1947. Primul program pentru antreprenoria feminină a fost creat în Finlanda în 1980. Germania a adoptat de curând o lege prin care impulsionează primele 100 de companii listate la bursă să aibă în consiliile de conducere
30% femei, minimum 30% femei. În guvernul francez cotele de gen sunt literă de lege și exemplele merg așa mai departe. Și o să vă întrebați de ce toate aceste teorii feministe, am auzit că ne-au spus unii. Nu sunt teorii feministe, sunt doar o încercare de a atrage o atenție că toți competitorii în această lume plină de competiție trebuie să înceapă la aceeași linie de start. Se poate la orice vârstă, trebuie doar să crezi în ceea ce faci, iar ceea ce faci să fii convins că va contribui într-un fel sau altul la bunăstarea celui căruia te adresezi. E o poveste distractivă în care, știți, la revistele alea frumoase, negre, de cei 500 de bogați, eu eram pe ultimul loc și toată lumea râdea de mine acolo și m-au denumit cel mai sărac dintre bogații României și a fost o poveste frumoasă acolo, pentru că primul era Patriciu și am avut o interacțiune cu el foarte interesantă. Apropo de fericire, săracul om mi-a zis că el știe mulți oameni bogați, dar niciunul fericit, și a și murit după 2 ani de zile exact de pancreas, care se zice că e organul fericirii. Așa că după întâlnirea noastră de acolo am început să citesc puțin în carte și am văzut ceea ce eu am văzut pe propria piele. Am o companie care de 10 ani de zile lucrează în industria de direct, de vânzări directe, și care a acumulat sau a generat o cifră de afaceri cam de 100 de milioane de euro până acum. Partea cea mai frumoasă este că eu lucrez cu 92% din oameni și sunt vreo 50 ceva de mii de oameni, din care 92% sunt femei. Așa că tot acest turnover a fost generat de femei. Eu sunt exemplu viu că femeile sunt o forță, dar acum trebuie să înțelegeți de ce sunt o forță, mai ales în industria în care eu lucrez, pentru că e specifică puțin. În industria asta nu poți să fii numit lider, nu poți să fii numit manager. Trebuie să-ți câștigi dreptul. Și de asta 92% din oameni, din participanți sunt femei, pentru că ele sunt dispuse să înceapă de foarte jos, sunt dispuse să muncească pentru a-și atinge obiectivele și mai au ceva ce lipsește, din păcate, bărbaților. Eu nu sunt pro-bărbat sau pro-femei, sunt pro-împreună. Și cred că împreună, când începem să ne uităm în echilibru unii față de ceilalți și în complementaritate, vom face un întreg. Vom face o lucrare împreună frumoasă. Nu cred că unii sunt mai buni sau mai necesari decât ceilalți. Dar cred că în etapa asta a economiei în care trecem, e nevoie de o calitate a femeilor, pe care o găsesc preponderent la femei, pe care bărbații, din păcate, nu au. Și poate nu că, poate pur și simplu nu-i face parte din darurile noastre, habar n-am. Și această calitate se numește empatia. Am găsit atât de multe povești de succes în interiorul colaboratorilor noștri care pornesc de la esența empatiei. M-am întâlnit cu cineva și în timp ce îmi povestea ce își dorea, simțeam ce are nevoie și simțeam că poate fi și că vrea să fie ajutat și simțeam că eu pot să-l ajut sau să o ajut. O mare parte din poveștile lor de succes încep prin exprimarea acestei calități fantastice de care economia de astăzi are nevoie. Pentru că economia se schimbă, nu mai este o economie doar dură, doar matematică, e o economie transformată, care se apropie și care, așa cum spunea unul din marii economiști ai lumii și care s-a născut român, spunea că antreprenoriatul este un loc în care, sau economia, de fapt, este un loc în care oamenii să trăiască fericiți. Atunci când înțelegem acest lucru și atunci când începem să punem în practică afaceri care să aibă grijă de viață, să aibă grijă de om, să aibă grijă de ecosistemul în care trăim, iată, femeia apare ca un element esențial pentru că aduce niște talente, niște daruri, fără de care această economie nu se va împlini. Iar nivelul de conștiință la care noi trăim astăzi cere această economie, nu mai merge cea a lui Ford, nu mai merge. E o nouă economie în care noi calități sunt cerute. Iată că femeile încep să-și dorească să intre în acest joc, încep să-și arate calitățile, încep să se unească, să lucreze împreună și sper, încet, încet, să încep să ne unim tot mai mult în rolurile noastre firești de femeie și bărbat pentru a face ceea ce Dumnezeu a creat pe acest pământ și să împlinim voia Lui prin această uniune frumoasă de la care am pornit. Mulțumesc tare mult și felicitări!